Anul trecut, în 2025, mai exact pe 28 mai, am scos 5 boboci de gâscă, dintre care au rămas 4 boboci. Au crescut mari, au trecut 8 luni și o săptămână și a rămas 3 gâște și un gâscan, oameni dragi. Și a mea soțioară s-a aștepta pe la sfârșitul lui februarie, începutul lui martie, să o gâștele. Dar vreau să-i dau o veste, fiindcă n-a știut unde să caute. Primele 3 ouă eu le-am găsit. Abia aștept să le strâng, să bag la incubat, să scoatem boboci de gâscă. Oameni dragi, oameni buni, să aveți sănătate și voi și în a voastră gospodărie și păsări sănătoase să aveți. Doamne ajută tuturor!